Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd așadar ce urmează în viața ta pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Și avem numărul 1, cristalul argintiu, numărul 2, cristalul albastru. Poți să alegi ambele numere, poți să asculți un număr pentru bani, un număr pentru dragoste sau poți să asculți un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Fix cum simți, fix așa procedezi. Și începem cu numărul 1, cei care au ales cristalul argintiu. Vă mulțumesc pentru că mă urmăriți, vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături. Vă reamintesc și de aplicația care îmi poartă numele și pe care puteți să aveți parte de citiri oricând. Vreau să văd inițial numerele norocoase sau numărul norocos. Bun. Și avem așa 10, da? 10, numărul 10 sau 1. Și de asemenea avem aici foarte puternic 1, 4 și 3 ca și numere norocoase. Hai să vedem acum un mesaj din partea oracolului lunii. Se spune să iei atitudine, da? Să faci prima mișcare pentru a ajusta niște aspecte, pentru a rezolva anumite probleme. Da? Deci oracolul lunii spune clar că dacă ai ceva de rezolvat, ceva care, știu eu, te agită, ceva la care tot te gândești, da? Că îți stă în cale sau că nu funcționează, oracolul spune foarte clar să iei atitudine și să faci prima mișcare. Da? Foarte important. La bază avem comunicarea este cheia, deci o lună nouă în Gemeni. Poate e momentul să deschizi o discuție cu această persoană pentru a rezolva problema sau pentru alții poate să însemne și faptul că e nevoie să începeți să căutați tot felul de răspunsuri la acele curiozități pe care le aveți, da? În legătură cu persoana iubită, în legătură cu un prieten, cu partea profesională. Deci oracolul spune clar că e nevoie să faci prima mișcare. Nu uităm, a ieșit numărul 10 sau cifra 1. Este vorba despre închiderea unei etape și despre un nou început. Da? A mai ieșit aici, așa cum îți amintești, 1, 4 și 3. Deci 1 este despre a lua atitudine, 3 este despre a te informa și 4 este despre a lua hotărâri. Ok, hai să vedem așadar ce mesaj are și oracolul îngerilor în această situație, numărul 1. Și avem așa, sinceritate, cineva din apropierea ta este sincer. Pentru unii simt să transmit că este vorba și despre a fi sincer cu tine, pentru că atunci când ești sincer cu tine și universul e sincer la rândul său și îți aduce în fața ta tot felul de adevăruri sau îți aduce în fața ta persoane care sunt sincere, care sunt deschise să spună tot ceea ce simt. Și avem transformare, da? Transformă întunericul în lumină. Deci eu cred că e vorba despre a cunoaște mai bine o anumită problemă și eu cred că dacă tu aici mergi și cauți tot felul de informații, cauți soluții, eu cred cu tărie că lucrurile se vor lumina, da? Și acel întuneric se poate transforma în lumină. Acea problemă se poate transforma într-o oportunitate. Da? Pentru cei care ați întrebat de o relație de iubire, oracolul spune foarte clar că e o perioadă în care vi se cere să comunicați, da? Să aflați tot felul de lucruri și poate în primul rând este despre a fi sincer cu voi, da? În sensul în care, nu știu, să fii sincer, să vezi ce simți, da? Cu adevărat când te gândești la persoana respectivă, la activitatea respectivă, da? Dacă te simți în largul tău, dacă simți că ceva nu este în regulă. La bază avem așa stabilitate, da? Construiește o fundație solidă, da? Spun îngerii. Bun, hai să vedem și tarotul. Ce mesaj are să transmită numărul 1? Ok, văd o persoană stresată aici, o persoană care își face tot felul de gânduri în legătură cu un nou început, da? În legătură cu o persoană nouă, o etapă nouă. De asemenea, văd aici un oarecare stres legat de o veste
care e importantă pentru inima, da? Pentru sufletul tău. Însă, totuși, eu simt aici că e vorba despre o situație în privința căreia îți faci tot felul de gânduri, tocmai pentru că sunt emoții noi acolo, sunt situații noi, da, în care ești pus. Unii parcă vă stresați aici în legătură cu un nou început în dragoste, un nou început poate în viața profesională, pentru că e clar, fiind un nou început, nu știi sigur, da, ce te așteaptă după colț și atunci e normal să fie acest stres. Unii parcă vă stresați aici în legătură cu un copil sau în legătură cu o etapă importantă. Șapte de monede avem aici, 9 de bâte, 4 de cupe. Ceva din trecut care nu a funcționat bine și poate acum ai descoperit. Unii parcă ați obosit aici într-o așteptare, da? Pentru că văd așteptare, răbdare, cineva care tot jonglează aici cu diferite aspecte. E vorba și de o persoană mai lentă din fire, o persoană prudentă în același timp, este adevărat. Hai să vedem în continuare, da? Ce este cu această veste pe care o primești. Vestea asta, uite, are legătură cu o problemă. Fie este o problemă de sănătate a cuiva din jur, fie are legătură cu o problemă financiară. Pentru unii e ca și cum e un sentiment aici de abandonare, de singurătate. Acel moment în care, nu știu, te simți singur în doi. Mai văd, bineînțeles, și o conexiune cu o zodie de foc pentru unii dintre voi, Leu, Berbec, Săgetător. Discutăm și despre o perioadă în care lucrurile se desfășoară diferit în viața ta. Unii poate chiar aflați aici despre acest om că are probleme sau că abandonează ceva. Mai vreau o carte. 3 de monede. Deci văd aici, uite, o activitate într-un grup mai mic de oameni. E ca și cum studiezi ceva, înveți ceva. Pentru unii mă pot gândi aici că e vorba și despre un examen, dar pe care îl aveți, sau poate ceva ce învățați. Acum poți să înveți să faci un fel nou de mâncare, dar nu e neapărat acum să fie vorba de tot felul de aspecte. Sau tu, da, e nevoie să ghidezi pe cineva, să ajuți o persoană. 7 de monede, următorul mesaj. Poate pentru unii e ca și cum stați și vă analizați aici veniturile pe care le aveți, da? Cheltuielile, banii, economiile, poate să fie și asta. Văd o persoană puțin tristă în legătură cu ceva din trecut, ceva ce a făcut. Dar ce văd aici este o lipsă de comunicare, da? Ceea ce mi se accentuează. Deci îngerii la început, da, și oracolul lunii, ambele oracole vorbeau despre a lua inițiativă tu și despre a comunica. Împăratul, o conexiune cu zodia Berbec. Mai poate să însemne și o persoană aici care e închisă în ea, da, și caută niște soluții, fie legate de zona autorităților, zona instituțiilor publice, fie discutăm despre o persoană care e hotărâtă, da, în acest moment în legătură cu o situație. Și avem așa, un 3 de cupe aici, 3 de cupe, 6 de bâte. Mie mi-apare aici o bucurie pentru tine, o realizare, ceva ce începe să arate diferit. În această situație problematică văd eu că apare o realizare. Da? Fie, uite, e ceva legat de partea de acte. Pentru unii văd și o bucurie extraordinar de mare. În legătură cu cineva din jur. Da, poate să fie o victorie din punct de vedere legal pentru unii. Dar uite, e și cu bani, da? Sau e și cu realizare din punct de vedere financiar. Bun, hai să vedem și acest oracol ce transmite, numărul 1. Avem o călătorie, o schimbare de direcție, ceva care începe să funcționeze. Și apoi avem bani, noroc. Deci e ca și cum mergi spre bani, da? Mergi spre noroc, mergi spre o direcție potrivită în viața ta.
Deci poate să fie și o rezolvare din punct de vedere financiar. Doar că văd aici o persoană ușor geloasă. O femeie supărată, avem un sfârșit și un nou început. Da? Deci puteți să aflați aici și despre o energie feminină care e puțin tristă în legătură cu această schimbare. Da? Și cu niște provocări. Uite, parcă e cineva din jurul tău care are niște provocări financiare. Da, dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, mă găsiți pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aveți link în primul comentariu. De asemenea, vă reamintesc și de Destiny, platforma pe care vă puteți întâlni sufletul pereche, da, e gratuită, și vă reamintesc și de Connectify Hub, da, locul în care, bineînțeles, puteți să vă faceți un birou virtual sau să găsiți specialistul potrivit pentru voi. Continuăm cu numărul 2, cei care ați ales cristalul albastru. Vă mulțumesc și vouă că mă urmăriți, vă mulțumesc că îmi sunteți alături. Hai să vedem așadar numerele, da? Numerele norocoase pentru numărul 2 în următoarele 24 de ore. Wow! Avem așa, numărul 11 este un număr maestru, discutăm despre înțelepciune, despre unirea unor lumi diferite, discutăm despre o nouă etapă, simt eu să transmit, da? Dar și foarte multă înțelepciune. Apoi avem așa, următoarele numere, 2, 3, 4. Pentru numărul 2 simt că e foarte important ca în următoarele 24 de ore să-ți asculți foarte mult intuiția, să asculți foarte mult acea voce interioară și să mergi să cauți răspunsuri fix acolo unde ești ghidat, chiar dacă din punct de vedere rațional nu are nicio logică. Bun. Hai să vedem acum un mesaj de la oracolul lunii pentru numărul 2. Ce trebuie voi să știți? Primul mesaj este: relația ta este testată sau o prietenie este testată, un angajament este testat. Ceva important aici e testat în viața ta. Și avem nodul nord, da? Ieși din zona de confort. Numărul 2, e ca și cum acest test, această provocare te duce către destinul tău, către ceea ce tu e nevoie să faci. Următorul mesaj de la oracol: ai încredere în visul tău. Deci aici este despre un vis pe care tu îl ai și care are foarte mari șanse să devină realitate, însă este vorba și despre credință. Da? Este vorba și despre credință, este vorba pentru unii, uite, despre o problemă într-o relație, într-o colaborare, într-o prietenie care, da, poate, știu eu, avea legătură cu relațiile tale. Da? E un test al încrederii, deci e ca și cum nu există încredere într-o relație sau nu există suficientă atracție sau ceva acolo nu miroasea bine. Numărul 2. Și dacă e așa, e important să cauți informații. Da? Avem aici un echilibru de care vorbește oracolul din punct de vedere spiritual și practic. O lună plină în Pești. Da? Poate ai o conexiune cu această zodie. Dar este clar și sfârșitul unei etape. Da? Bun, hai să vedem acum și îngerii. Ce mesaj au pentru numărul 2? Avem negare, deci cineva care neagă ceva, deci e cineva care zice nu e adevărat. Da? E ca și cum tu simți ceva anume, doar că o persoană din jurul tău zice că nu e adevărat. Da? Vezi adevărul din această situație. Așa spun îngerii. Și mai avem aici că persoana iubită este mereu alături de tine.
din punct de vedere energetic în special. Da? Și avem transformare, uite, transformă întunericul în lumină. Acest mesaj a ieșit și la numărul 1, deci e clar aici o perioadă în care ți se cere să vezi puțin lucrurile diferit. Și mai avem un ultim mesaj, numărul 2, am simțit nevoia să mai extrag un mesaj de la oracol și avem lecții, iubirea ne învață multe lecții. Să renunți este câteodată necesar pentru a-ți revitaliza inima. Hai să vedem ce părere are și tarotul. Valetul de monede, o persoană studioasă. Aici, cineva care se concentrează mult pe planul material, pe bani, mai poate să însemne și o persoană care în general studiază ceva din punct de vedere practic. Este o persoană stabilă pe care te poți baza, cineva care are un program foarte bine pus la punct și mai văd clar și ca o nouă etapă, doar că nu e ceva de la zero, e ca și cum continui niște studii, continui ceva, dar cumva la un alt nivel. Cavalerul de cupe, deci uite, e cineva care posibil să fie la distanță de tine și care se gândește la dragostea ta sau se gândește să se apropie mai mult de sufletul tău. Hai să vedem, parcă e cineva care studiază terenul. 6 de spade. Călătorie, un drum. 6 de spade înseamnă și cineva care se gândește să vină către tine, dar pentru alții poate să însemne, bineînțeles, și uite, avem 8 de bâte, valetul de bâte. Uite, o veste bună. E o veste aici care vine cu viteza luminii sau are legătură cu o rezolvare foarte rapidă. Este o rezolvare care are legătură cu o călătorie, cu zona de online. E o rezolvare care poate avea legătură pentru unii și cu o mașină, da? Să rezolvă ceva sau printr-un drum. Dar oricum ar fi, eu văd aici foarte multă pasiune. Este o persoană pasională, energică, plină de viață. Ia să vedem noi. Și avem așa 5 de spade, 10 de cupe. Un personaj aici care se află într-un compromis, mai văd. Mai văd de asemenea și un fel de ceartă, discuție complicată legată de familie, legată de un grup de oameni foarte drag sufletului tău. Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Poate e ceva legat de o femeie importantă din viața ta, cum ar fi mama, cineva din familie, o prietenă, șefa. Dar dacă ești femeie, uite, poate să fie și un moment în care te concentrezi aici foarte mult pe stabilitatea ta din punct de vedere material, da? Pe valoarea ta, te valorifici foarte mult. 6 de cupe. Pentru bărbați poate să fie și un suflet pereche. Doar că acest suflet pereche, uite, dacă ești bărbat și te gândi la o femeie, acest suflet pereche, vezi tu, e mai curajos, e mai aventuros, doar că tot acest suflet pereche, să știi că e mai complicat din fire. Da? Poate avea niște probleme cu ideea de iubire, familie. Uite, drumul ăsta mi-a venit clarificat de regele de monede, deci poate e un drum spre o instituție financiară sau un drum spre o bancă. Pentru unii poate să însemne și o persoană cu marcaj pe pământ, da? Taur, Fecioară, Capricorn, dar poate să însemne și o persoană mai tradiționalistă din fire, mai înrădăcinată în propriile convingeri. Putem să discutăm și despre o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Dar văd și un personaj aici care e puțin stresat, da? În legătură cu ceva ce a făcut. Însă, totuși, în final, eu văd aici soarele, da? Deci multă bucurie, multă armonie, multă liniște. Se clarifică ceva. Pentru unii mai văd și o conexiune cu zodia Leu. Hai să vedem ce mesaj are acest oracol pentru numărul 2. Avem aici o persoană puternică, da?
Este o persoană mai excentrică din fire, foarte sigură pe ea. Pentru unii poate să însemne în general o energie masculină. La fel, e cineva cu picioarele pe pământ, este o persoană lentă, o persoană de bază. Și avem abundență, noroc. Deci are legătură cu sfera financiară pentru numărul 2. O veste bună care fie are legătură cu banii, fie cineva din jurul tău rezolvă ceva în acest sens. Iar apoi avem provocări. Deci un personaj din jurul tău care întâmpină niște provocări din punct de vedere financiar sau din punct de vedere al profesiei, da? Și avem așa, un bărbat, o moștenire, o sumă de bani, oportunități, casă. Deci pentru unii poate să însemne și o cheltuială pentru casă sau ceva ce trebuie reparat în casă. Poate să însemne pentru unii și o provocare chiar legată de o moștenire, da? Sau de o bancă, de ceva care costă mult, da? Pentru unii. E un personaj aici care, bineînțeles, întâmpină niște dificultăți. Distanță, călătorie, pace. Cineva care își dorește pace. Dar totuși văd aici și niște vești bune, să știi, care apar în legătură cu o soluție care se găsește. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile. Și dacă ați rezonat cu mesajele, vă invit să apăsați butonul de like, lăsați un comentariu, distribuiți videoclipul. Vă îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.